11 pe B1 TV. În țara nimănui. Guvernul, în urma loviturii de stat, a organizat un referendum. Niciodată nu știi azi ce se întâmplă mâine. Listele electorale permanente au fost reactualizate și se reactualizează astăzi când noi vorbim. Organizează referendumul, dă cifra. Sunt 18.292, 514 persoane cu drept de vot. Se termină referendumul. Cred că nimic nu va rămâne mai mult ca imagine simbol a referendumului de ieri decât miile de tineri care la ora 23 stăteau încă în afara secțiilor de vot. În județul Brașov au fost 10.000 de turiști pe 29, iar în Dolj 70.000. Vă dați seama? A fost un referendum semnificativ și corect. După cum ați văzut, ca și pe 10 iunie, organizarea a fost ireproșabilă. Mulțumesc tuturor instituțiilor statului care și-au făcut datoria corect. Și când vede că n-a ieșit cum trebuie... Evaluare greșită la numărul de voturi care se găseau în urnele mobile. Guvernul contestă propriul lui referendum. Verificăm listele electorale cu care am făcut referendumul, vedem dacă este plus sau minus. Curtea va avea de-a face cu date diferite, din documente la fel de oficiale, la fel de autentice, la fel de veridice. Ilegalitate mai mare, dar și prostie mai mare decât asta, încă nu poate exista. Cine răspunde pentru faptul că s-a făcut un referendum pe aceste liste? Nu vreau să răspund la întrebări politice. Pe zi ce trece, se afundă tot mai tare în minciună și ilegalități. Și euro crește în continuare. Asta cred că numai B1 poate rezolva această problemă. Fii informat. B1 TV, singura televiziune de știri independentă din România. Îmi doresc să trăiesc într-o țară în care presa să fie cât mai liberă. Mai apăreți? Evenimentul, nu dumneavoastră personal. Vrem o țară ca afară. 3 tramvaile liniei 41 s-au ciocnit în pasajul Lujerului. De ce țară trăim, pe cuvânt, dacă nu? Pariați pe nou guvern? Nu. Pariez pe seriozitatea noului guvern. Cum se bat Crebenciuc și Dragnea pe Ministerul Elenei Udrea? PNL-ul trebuie să-și înceapă atitudinea de opoziție. Ce ne împiedică să o avem? Guvernul Boc și-a asumat răspunderea. OCL-ul n-avea decât un singur program. Jos Băsescu, jos PDL-ul. Oamenii care intră în lupta asta, de acum, trebuie să fie oameni care știu ce să facă. Cât stabilim un lucru. Eu sunt prim-ministru al Guvernului României. Nu este nici Guvernul României, nici Guvernul Ponta, este Guvernul Voiculescu, Guvernul Felix. De luni până vineri, de la ora 11, Mihai Jurca. Miniștrii propuși de Victor Ponta au deja probleme. Este o palmă pe obrazul nostru al tuturor. Privește altfel ce se întâmplă în România. Talk B1 cu Mihai Jurca. Doza zilnică de informații utile. Această emisiune vă este prezentată de Elf Cosmetics.